Salut! Doresc să pun la vânzare automobilul proprietate personală. Acesta este un Porsche Panamera 4S din 2015. Are la bord 172.000 de kilometri. Modelul este 4S, benzină, biturbo, 420 de cai putere, 4x4. Culoarea exterioară este unicat de fabrică, este un albastru, iar interiorul este și el unicat de fabrică, este bicolor. Automobilul are un kit exterior de la Tecart care se compune din bara față, care este de Turbo S, cu aceste dayline-uri de la Tecart și această prelungire din 5 piese de la Tecart. În plus, automobilul sau kitul, mai bine spus, mai deține și acești ochelari de faruri, pragurile care sunt mult mai agresive, mai late, aceste accesorii, da, cât și șapca de lunetă. Vis-a-vis de faruri, tocmai am spălat mașina, este doar un condens, a fost spălată cu apă caldă, iar afară sunt 0 grade, nu sunt defecte. Bara spate este un model de fabrică foarte rar, cu aceste nervuri în partea de jos, da? Iar eu i-am adăugat și un eleron de turbo din 3 bucăți. Logourile au fost vopsite, deci nu colantate, negru lucios. Stopurile de spate sunt LED și au aplicate pe ele folie UDF. Bușonul de la rezervor este și el unul special din aluminiu. Jantele sunt pe 20 de fabrică cu anvelope de iarnă. Evacuarea este și ea schimbată, este de la Armitrix și se poate controla atât din telecomandă cât și din aplicație pe telefon. Aceasta are valve care se închid și se deschid. Mașina are soft close, perfect funcțional, keyless go și keyless entry. Discurile față-spate sunt aproape noi, la fel ca și plăcuțele de frână. Și portbagajul are deschidere automată și închidere. Mașina dispune de cârlig de remorcare automat, ca și dotări suplimentare de fabrică. Această poliță este îmbrăcată în piele. Avem căști Porsche originale. Mașina dispune de 4 locuri, 2 în față, 2 în spate. Ecrane, control total al climatizării din partea din spate, pielea bicoloră, butoanele îmbrăcate în piele, inclusiv la sprumieră îmbrăcate în piele. Mânerele sunt îmbrăcate în piele bicoloră. Avem logo-ul Porsche, cotieră. Totul este perfect funcțional. Interiorul este GTS sau turbo, adică este în negru. Schimbătorul este unul special din aluminiu. După cum v-am zis, este un interior GTS cu cadrane negre, volan cu padele, cutie PDK, sistemul multimedia, toate butoanele prezente, avem inclusiv perdeluțe funcționale,
Oglinda retrovizoare este și ea îmbrăcată în piele. Parasolarele sunt bicolore. Trapă, plafon napa de culoare bej. Codiera are și ea semnele modelului în sine, dar și letierele scaunelor față. Și aceste butoane sunt îmbrăcate în piele. Sistemul de muzică este Bose cu subwoofer în portbagaj. Pragurile sunt iluminate. Avem suportul de pahar, atât pentru șofer, cât și pentru pasager. Odată cu cutia PDK, vine și ceasul crono. Parbrizul este nou, a fost înlocuit anul acesta, în septembrie. Ștergătoarele sunt noi, originale Porsche. Atât pe parbriz cât și pe lateralele față sunt aplicate folii de protecție de la Lumar. Folia de protecție solară a fost aplicată și pe trapă. Pe spate avem pachetul Privacy, peste care s-a aplicat folie Lumar de protecție solară. Farurile au și ele folie PPF transparentă. Suspensia este pneumatică de fabrică, complet funcțională. Sistemul pneumatic este complet funcțional, așa cum v-am spus. Butoanele sunt active. Acest ansamblu a fost înlocuit cu unul original în acest an. Am avut o problemă la unul dintre butoane și l-am înlocuit cu o piesă originală de fabrică. Anul acesta i s-a schimbat bateria, s-a înlocuit bateria, s-au înlocuit anumite conducte de frână, lichidul de frână. Aceștia sunt kilometrii reale ai mașinii, nu au fost modificați. Este instrumentarul de bord. Odată activată funcția de Sport și Sport Plus, ne arată în volan nivelul la care suntem. După cum vedeți, aceasta este 360 și așa funcționează o mașină întreținută. Mașina nu are erori în bord. Totul funcționează conform. Prețul automobilului în forma actuală este de 53.000 de euro. Automobilul poate fi vândut și în diferite configurații. Body kit-ul costă 7.000 de euro, eleronul de turbo costă 3.000 de euro, iar evacuarea 4.000 de euro. Așadar, prețul ei este de 53.000 de euro în varianta aceasta sau de 38.000 de euro în varianta stock. Dețin toate piesele originale, pornind de la bara față, pragurile originale, dețin evacuarea stock, cât și eleronul stock. Pentru cei care doresc să păstreze anumite elemente, evacuarea sau eleronul sau body kit-ul, aceștia pot deduce din prețul de 53.000 de euro prețul elementelor pe care nu le doresc pe mașina respectivă.